Băi, salut, bine am găsit la un nou episod de Among Us. Stăm aici cu Tesfan, testăm mituri și primul mit este dacă ești roșu, gen așa normal, te dă 100% impostor. Ok, revenim cu meciul. Ok, băieți, am revenit să vedem cine dă. Ia și impostor. Bă, da, mi-apare negru, gata, aia, impostor. Ok, cu Stefan m-am mâncat gura voastră. Nu ne-a și shift. Deci acest rol funcționează. Ok? Funcționează. Hai să vedem. Bam, bam, bam. Stefan, unde ești, bă? Ok. Face când dăm fake task aici. Bam, bam, bam. Ok, ieșim de aici. Mama, ce-a dat? Ok, facem asta. Bine. Dai. Dai, așa am închis. Dai. Aia zic. Bravo, mă, băiate. Ok. Uai. Ce de... bă, e prost rău, bă. Ok, dăm așa, nu mai scriem where. Grisas. Cine e gri? Ok, nici eu nu știu, nu suntem gri. Bă, să dăm sunetul mai încet, mă, mânca v-aș cura voastră, că sunt cu căștile și se aude urât rău de tot. E este doar, ok. Where body? Where body? Unde este corpul? I'm on storage. I skip. Purple. Real killer. Ok. Vot. Gri. Gri. Nice. Am, băieți. Făcăm aici. Băi, deci mitul ăsta e adevărat. Mitul e adevărat. N-a votat, bă. N-a votat. Smip. Mamă, ce-a scris ceva, Smip. Vreau să scris skip, dar... Parapapam. Suntem impostor. Parapapam. Ok, stăm aici, facem și noi asta. Deblocăm ușa asta. Facem gradele. Bam, ne facem și ăsta. Nu dăm med. Ok, dăm... Ok. Ștefane nu deschide. Ai deschis ușa aia. Ok. Nu le-a făcut. Tu... Băi, dai tu kill-ul? Bă, nu apăsă pe vent. Nu. Nu. Sper că ai dat double. Ok. Sper că ai dat kill. N-a dat. N-a dat. Ok. Ok. This fun is safe. Ok. This fun. Both. I skip.
Mamă, seal. Skip. East in white. Dăm așa Brazil, știți? La stang sas. Cine la stang? Votăm la stang. No, I'm not. Ok. Spune că nu este la stang. Ok. Gri ăsta nu votează. Îl crede, ești nebun. Uite, de stang, nu e. Mamă, m-a votat pe mine. Doamne, dar deci dacă nu votam la stang eram afară. Eram afară. Trebuie să mai dăm un double kill sau un kill, nu știu exact. Buf. Mă da cum su Ștefana. Hai viața mea, fă-l. Eu nu-l fac. Dă mai așa în storage. Mamă, dacă eram cava scura voastră, dar nu las. Hai, faceți. Tu, dă-i bă kill, dă-mi kill. Bă, nu că-l dă-te, că-l fac eu, ești un. Nu știi să faceți, Doamne. Clip-poster, ok? Bă, îi dau kill. Ok, deschide aia. Nu pot să dau. Bă, bacă-te în vent. Ok, storage. Nimeni nu o să ducă acolo. Stefane, de kill. Nu zic că ai dat kill, ok, e bine. Bă, mai trebuie un kill, bă, dă-i turul ăsta, Să-i da kill. Dă-i turul ăsta. Ok. Nu, că dau eu. Mâncați și cura ta. Bine, mă. Ok, revenim cu al doilea mit. A fost victorie. Stați așa, dăm aici. Bam. Revenim cu al doilea mit. Ok, băieți, am revenit. Al doilea mit este... Stați așa. Al doilea mit este că dacă îți dai numele impostor, aici ok, o să ne alegem altă culoare, nu o să mai ne alegem roșu. Dacă îți dai numele impostor... Mamă, dă-te. Apuc și ceva. Perfect. Dacă îți dai numele impostor, nu contează ce culoare ești, că te dai impostor. Avem Jessica, mamă, cât ies, bă. Start, ok, dar cine e lup ușor? Bă, nu start, bă. Uite pe Jessica, viața mea. Și la o întâlnire. Dă să pup. Dă vino cu a. Fugi, Jessica. Gata, am pupat-o, băieți. Ești urâtă ca... Ok, nu mai zic. Wait, e pauză episodul. Nu. Vino cu a. Dai. Pup încă o dată, ești urâtă ca... Ok, vino. Bă, vino. Bravo, dai start, dai lup ușor sau cine-i fi tu. Start. Ok. Ce mi-a... De asta să ne alegem. Verde, blue. Bă, mi-a furat culoarea, ok. Ne alegem asta. Mamă, 10. Ok, kill cooldown-ul 20 de secunde. Dacă vreți nici că Brawl Stars cu hack, adică nu îl sunt Brawl. Ok, hai să vedem. Dă mai impostor că te mut. Cu romei, deci mitul ăsta nu este adevărat. Da. Specimen, ok. Nu cred că mai ține mult episodul.
Uitați cum mi se buguiește. Mi se buguia skin-ul, săresc hainele în sus după mine. Ok, ia uitați, facem așa. Dăm mare troll. Mamă, ce credeam că nu mi-a filmat. Ce credeam că nu mi-a filmat. Nu, vine. Nu, stai. Nu. Ok, stai, nu mă interesează. Nu te cred. Bravo, mă, băieți. Bravo. Jessica e moartă, ok. Bă. Troll. He. Sas. Troll. No. Fuck. This one. Postor. What out? What pink? What for troll? Troll. Kiss. Jessica. Hey. Nu votez. Să mure de votez. Pink and yellow. Cine e yellow? Tesfan, bă. Da. Bine, bă, votez pe Tesfan. Tesfan. Facem troll, băieții. On me. Yeah. Nu, yeah. Like the yellow. O, da, aia zic. Rose vot. Now. Troll. Dați-mi, bă, kick. Just what to die. Nu, Yuling. Nu, eu. Nu tu, minte. Ok. Hai zis că mint, Ștefan. Bro. Hey. Vote. Nope. Nu. Se votează aici, mamă, 12 minute. Ok, mă votez pe mine. Ia. Bă. Bă. Ok, cam atât a fost și cu acest episod. Numele meu este Andrei Uca Gaming și la revedere. Dați acolo like, subscribe să vă văd eu. Băi, stai că nu s-a terminat episodul. Stai. Bă, nu mă omoră zău. Mamă, s-a vorbit română? Faceți aia. Dă-te așa. Dă-te. Mai ține episod 14 minute. Dă-i. Nu mai poți dai merge. Ok, cam atât a fost cu acest episod. La revedere. Like, subscribe, aia zic. Ce like? Dă, omoră-mă, zău. Omoră-mă. Ești prost rău. La revedere.